Bună, bine v-am găsit la un nou episod din Roblox, suntem aici împreună cu Max. Salut! Și iată-ne, oameni buni, într-un nou episod cu ascunzătorile voastre preferate. Oare astăzi în ce obiect ne mai ascundem, capitane? Ia zi tu. Zic că ne ascundem în obiectul... Butonașul de like? În obiectul butonașul de like, da, hai să vedem dacă reușim să strângem cele mai multe like-uri, să ne ascundem în butonașul de like. Deci acolo ne-am ascuns și voi trebuie să ne găsiți în butonașul de like. Vom face o sirenă și când auziți sirena să păsați rapid, rapid de tot, da? Da, capitane. Hai să vedem, sirena este următoarea. Aceasta a fost zici sirena, sper că v-a plăcut. Ce? Zici că ești Elsa Ligia. Da, Elsa face așa. Și vă mulțumim mult de tot dacă ați apăsat pe acel butonaș de like. Mă ascund drept țintă. Țintă de aia de... Mă ascund... drept stâlpul ăsta de lumini. Deci... Ce? Că stâlp de lumini e greu, o să-și dea seama greu. Păi da, m-am poziționat perfect aici. Eu ce? Sunt, știi că acolo unde se trage, unde se fac antrenamentele, sunt niște ținte. Eu Da, te văd. E bine. Mă vezi că ai dat drumul. Uite și pe ăsta. Uite pe ce. Bă! Oh my god. Uite-te și tu, de ce vine asta cu rachetele lui aici? Nu știu. Prietene, nu mă desconspira. Oricum se dă singur de gol. Dar nu înțeleg de ce a făcut chestia asta. Acum ăsta poate să încerce țintele, dar uite câte sunt. Adică le iei da, pe fiecare la rând. Da, pe fiecare în parte, să fim serioși. Se tot uită la ele. Văd. A dat în una. Da. A dat una. No, le ia la rând. Nu cred, face echipă cu băiatul ăla, nu cred. No, no, no! Dar pe tine, nu, fira. Să dai spectate pe mine să te uiți. Acum dau. Bă, și credeam că e cel mai bun loc de ascunzătoare, dar n-a fost. Ok, pisică, e bun locul tău, e bun. Nu, să nu încerce cineva random acum să dea. Da, că am văzut că și-a luat și o inimioară. Da, le mai dă ocazional inimioare și inimioara aia, să știi că le umple toată viața, gen da, nu știu. Doar... Da, să vezi că a dat acum cineva un semn de întrebare și probabil că i-a scris ei cineva un stâlp și acum... Da, păi asta e cea mai nasoală chestie. Bine, oarecum și trebuie chestia asta, pentru că sunt multe obiecte și nu prea poți să-ți dai seama. Corect, dar uite pe aia în spate, îi vezi? Nu, unde? E unul, uite acolo, unde sunt tancurile, uite, te-ai luat la... Alolo, e o armă, dar s-a dat de gol. S-a dat de gol, că îl urmărește. S-a băgat sub tanc? Fără nicio șansă. Fără nicio șansă, capitane. S-a băgat sub tank, n-are ce să-i facă. Păi să nu l-a... A, a fost altul. Păi știam că parcă nu poți să te bagi. Tank, nu cred. Bă, și eu aveam armă sniper și nu știam că dacă eram, mă deghizam în armă sniper și mă ascundeam sub tank și eu. Știam că nu poți să faci chestii de genul, pentru că am vrut în episod trecut să mă ascund sub o rulotă și era prete invizibil. Lol, nu cred. Mamă. Da, acum ce să mai zic? Ăla face mișto de el, mă, uite, aici și de tank să bagă la loc. Păi da. Păi în afară de tine, nu mai... Stai, cine mai e? Da, eu și cu ăla de sub tank. Da, tu și cu ăla mai sunteți atât. Da. Ăla face mișto de ăștia și efectiv nu o să reușească în veci să-l prindă, pentru că dacă se ascunde sub tank, uite, gata, omul s-a ascuns din nou sub tank, ce da, mai fi și ceva. Și să vezi că o să câștige el pe podium acolo. Da, păi e sub tank, i-a dat de sub tank. Oh, bun, bravo. Deci nu știu cum a făcut, probabil l-a văzut pe sub tank și a dat click pe el. Cred că asta a fost faza. Da, probabil. Și tu ești singura care ai mai rămas, 20 de secunde, zvând dacă reușești să reziști. Hai, te rog. Păi, destul de bună ascunzătoare, adică e bun obiect în care te ascunzi. Da, mă potrivesc perfect, adică nu e, știi? Acum să nu vină unul random să gândească, da, să zic, hai să dau un pumn la asta, știi? Hai că dau un pumn la un stâlp acum random, da, așa. Da, na, ce să mai zic. Pisică, bravo! Am câștigat, sunt pe podium, yeah! Bravo, pisică, locul 1! Păi da, am ales perfect obiectul și asta e super chiar tare. Chiar da. Deci chiar, like, ia să deschid și eu unul de ăsta, că am bani. Ok, și mi-a picat, ai văzut că mi-a picat acum... Am văzut. Mi-a dat un picnic basket. Este un de la de picnic. Te duci la picnic și ai un coșuleț. Da, știu. O Bine, mașină. Nu toate obiectele le poți folosi. Ți-a dat o mașină? Da, mi-a dat o mașină. Nu fiecare, deci unele obiecte le poți folosi doar pe anumite hărți. Da, nu... știu. Deci fiecare obiect e pentru o hartă și na. Nu poți să folosești sniper-ul pe alte hărți, de exemplu, sau. Bun, mașina să vedem cine o să fie. Oh, nu suntem noi. Ne ascundem iarăși. Perfect.
Water Oh my park. god! Nu am jucat harta Water asta! Ia să park. A, vedem... bun, ca ce să mă ascund? Sunt o Aoleu. ciupercă, dar nu mă interesează. Nu, sunt prea mare. Sau cred că eram ciupercă. Eu m-am ascuns ca o de-aia de sare în apă. Eu sunt ca o barcă. Zici că eu sunt de-aia de sare în apă? Bine, dacă aveam un... sau un... Oh my god. Zic că nu știu dacă o să mă găsesc ăștia, dar e cam ciudat. M-am ascuns. Parcă sunt prea multe. Da, măcar așa mă potrivesc perfect în peisaj. Fac parte din această... Cred că a venit unul de level mare pe server. Uite-l pe ăla! Doamne, și dacă că, intră... cred că avem un de la de găsește de level mare. A, asta e. Da, ce să-i fac? O să mă găsească, mă ușor la alții cum. Unde ești? Unde ești? În piscina mică de copii, un pește. Ai cred un pește! Asta e bună ideea. Da, dar dacă intră văd, cineva, lul. Mă vezi? Ha? Ce tare e, tu nu ce ziceai cred. Că ești? Destul de complicat să-ți dai seama, adică gen, că sunt multe jucării acolo da, cu tine. Da, știu, și... tocmai de asta. Dar tu ce nu ești, că nu mai țin minte. Eu s-o de-aia de mă arunc în apă, gen, te urci pe scări și sare pe trambulina aia și te arunci în apă. Gata, gata, gata. Da, dacă dai, eu sunt exact lângă tine, dacă dai zoom-out puțin, hai să mă vezi, sunt fix lângă piscina ta. Sunt într-un colț, practic. A, te-am văzut, gata, te-am văzut. Acolo sunt. Și e cam ciudat pentru că am o stropitoare care suflă direct în ea și dacă te uiți logic, n-ar trebui să fie o stropitoare care suflă direct în asta de te arunci, dar... Da, corect. A, vine asta spre mine, fii atent. Aoleu. Dar bineînțeles! Aoleu, dar cum și-a dat seama? Păi ți-am zis, era ciudat faptul că stropea stropitoarea direct în chestia uite, hai să văd, sunt pește, ia să văd, fata asta își dă seama că eu sunt aici? Da, mi se pare ciudat faptul că are skin-ul ei, gen, nu a dat-o polițist cum ar veni, vezi? Poate poți să spui skin-ul tău, nu mă pricep. O să spui skin-ul tău, da, păi, a venit domnul polițist. Setar, n-ai nicio setare, gen. Ai cadat în aia, nu mă mai dat în pește, te rog eu, gata, gata, că ți se... Tu știi ce au băgat? Ce? Au băgat shop-ul, eu acum am văzut. Au băgat shop-ul? Da. Au băgat shop-ul? Da, mă, poți să-ți cumperi coins? Uite-mă că poți să-ți cumperi... Uite-mă pe Piggy, uite-mă doctorița, bă! Ce, mă, poți să-ți iei? Lol, păi de aici au ăștia, mă, lol, poți să fiu Piggy. Mi-mi cumpăr Piggy. Lol. A, dar nu mai am Robux. Oh my god, yes! Acum am văzut că zic, bă, dar stai, acum nu are skin-ul ei, știi? Adică, dar nu e skin-ul ei, e skin de pe joc. N-am știut, și na. Și... Păi îmi deschid o grămadă de obiecte acum, îți dai seama, nu? Ce? Am 2000 de bănuți. Ok, 2000 de bănuți mi-am băgat. Așa... E nebunie. Nu... Ia să vedem, asta e... Uite, și la Act Up poți să iei tot felul de chestii. Whistle, poți să... Dar cu astea ce faci? Ce? Ce faci cu astea? Care dintre ele? Astea de le-ai zis tu. Act Up? Aha. Poți să arunci cu chestia asta când ești ascuns. Să faci mișto de ei. Gen, îi dai o grenadă, o bombă, un cap de noob. Da, știu ce zici. Și whistle, în loc de fluier, uite, ai fart. Am văzut, am luat cu pisică. Eu mi l-am cumpărat pe ăsta. Da, ce să zic. Capitane, ăștia nu mă găsesc oficial, am bătut-o pe fata aia cu level. Ce level are? Că nu văd până are acolo. Are 11, nu e level uriaș, dar level, totuși da. E mai mare decât ceilalți, da, să zic. Da, da. Bravo, pisică! Mamă! Bun. Și uite, pot să am și numele altă culoare. Ia să văd, mi-l fac roșu. Ia, cum, unde, ce? Vreau și eu! Nickname color. A, uite, gata, am văzut acum că scrie. Numele roșu, smai șmecher. Pot să-mi pun Rose. Oh, yeah. Așa. Și mi l-am schimbat. Ce tare, bă, nene. Și poți să ai șansă chance multiplier. Ok. Dar zice că e doar pentru polițiști și eu nu vreau să fiu polițist, deci. Nu, nu. 2 XP și 2 coins. Cred că mi-am. Mie îmi place mai mult să mă ascund. Nu place păi și să mie, și mie caut. Că știu că nu prea am șanse să găsesc ceva. Da, și mie îmi place să mă ascund cel mai mult. Vreau o hartă nouă din nou, vreau o hartă nouă. Ia să cu școala. Ok. Da, sunt tot de ascuns. Bun. Ca ce să mă ascund eu? Să mă ascund ca un copanel? Stai, capitane, pe ce apăs? Da? Pe ce apăs? Pe F. Sar și F. Apeși F. În aer. Faza e că nu te poți poziționa cu fața. Sau te poți poziționa cu fața dacă apeși E. Cred. Da. Dacă apeși E și pe aia sari. Bă, dacă am plutez, bă.
Nu pot să mă lipesc? Nu prea. Nu pot, da. Bă, de ce vii mai încoace aici? Uite mă cum au venit toți aici, știi tu de ei. Să și... Uite și tu ești un ceas! Eu sunt ceas, da, da și tu. Da și eu sunt, mă... De pisica! Sunt ciudată? Acolo? Oh my god, nu cred! Capitane? Pisica e ciudat rău de tot ce... Pisica tu... Pisica nu! Nu m-a văzut. A ieșit asta! Du-te, ascunde-te pe tablă că ești, ești de culoare negru pe spate. Gata, și gata! Așa, oh my god! Perfect. Oh my god! LOL! Yes! Yes! Cel mai bun loc oare? Ia să vedem, da, dacă își dă seama. Nu știu. Oh my god. Fii atent că îi dau asta. Stai că vreau să și eu să fac. Pe ce apăs? Pe aia butoane, două butoane jos. Da, știu, dar nu mi se mișcă mouse-ul. Gata. Păi aia apăsă take, probabil. Ce am apăsat? E camera lock. Și a, cred că gata, știu, să scot. Bău! Ce tare cu job-ul! Și fii atent de pisică, tu poți să deschizi chest-uri și aici, dacă apeși pe plusul de la collection, ca să știi. Ia stai să mă verific eu. Sunt bine, sunt bine! Da? Pe plus? Păi mai am, da. Hai să vedem! Și eu mi-am luat o grămadă de bănuți să deschid. Colac de salvare! Colac de salvare și mie! Gata, nu mai am bănuți. O grenadă! Ia. Hai, nu, te-a uitat, te rog! Aaa, nu mă vede, nu m-a văzut. Ceva ăla, a dat în ceva lângă tine, ai văzut? Am văzut, a dat în burete. Oh my god. Ia. Capitane, tu ești perfect acolo. Da, bine, dacă te uiți pe laterală, vezi că da, zbor văd, lângă perete, văd. Dar... cât de cât, așa. Uite și pe tipul la tablou după ușă. Ia, ți-am dat o grenadă pe jos. Aoleu, fiecare s-a deci spus. E super, super fain, da, știi, sincer. Și mie îmi place mult de tot. Ah, bun. Ia să vedem. Aoleu. Se aude cum fac eu? Da. Se face sunetul așa. Da. Hai, tu ai auzit miau? Da, am auzit miau. Miau. Ha, mă, frate, nu-l vezi pe tabloul ăla pe jos, deci uite-te nu, puțin. Deci nu-l vede, deci nu-i... Nu, bine, nu! Tabloul ăla face... E perfect în peisaj acolo, l-a deci pus acolo, știi, până-i pune un tablou cui... întors pe dos, pe jos! Da. Deci explică și mie cum de nu-l vezi. Nu prea. Nu. Nu. Am dat o granadă pe jos. Nu te-a prins! A dat una, dar nu m-a luat pe mine, lul. A luat, cred că a dat în tablă. Cine a câștigat? Nu știu, că nu e nimeni pe podium. Ah, ok. Nu știu. A, era hai, da, am văzut, dar nu l-a arătat. Lol, ce tare a fost. Dar a supraviețuit, adică da, super bine. Știi? Foarte tare. Ia să vedem. Dar oare câte hărți sunt? Ia zi, capitan. Momentan nu cred că sunt atât de multe, dar din ce am văzut a vrut să bage harta cu grădina zoologică. Player... Deci aia va fi interesant. Player... Mi-am luat ăla cu râsul. Râd de ei când o să vină lângă mine. Aha, foarte tare. Ai, sper să mă dea, totuși, sper să mă dea polițist ca să fiu Piggy. Sunt Piggy, o să fiu Piggy, să vedeți ce mă Piggy. Bat okay. Acum. Ce tare. În baza militară, Piggy! Ma. Ha, stai așa că mă duc să-i urmăresc. Ma. Năsuc okay. În acțiune. Cea mai bună idee. Deci aici sunt două tancuri, dacă mai apare ceva, target direct, n-am ce discuta. Pe da. Aici. Deci dacă mai apare, deci astea sunt două mașinuțe cu un tank, da, nu. Nici o șansă. Nu vor rezista. Oare ce ori spune da. Băieții ăștia? Pă, cine jucăm? Piggy? Sau jocul ăsta cu ascunzătorile? Da. Bun, haideți! Aha! Vino să te învăț o lecție! Bam! E ciudat să-l vezi pe Piggy în jocul ăsta. Da, n-are nimic. Bam! Și da, zic așa că e straniu. Bam! Nu mi-am găsit loc de ascunzătoare, încă mă plimb ca să știi. Ok, aici nu mai știu ce, dar știu că acolo erau două tancuri.
Alo, nu știam că pot să intru aici. Unde? Hai, unde ai vrea tu să știi? Ăsta, n-are ce căuta aici, simt asta aici. S-au de râsul până la tine? Yes, yes. Yes, yes. Nu, n-aud râsul, n-aud niciun râs. Uite mă, ți-a băgat șansă ca să fii seeker. Gen, ce șansă da, știu, ai? Da, știu, am văzut și eu și poți să de ce ai vrea să fii? Cel mai fan e să fii ascuns. E, dar cine vrea? Poate, na. Știi care chestia e că poate vrei să te... să te faci mai bun și pe partea asta. S-aude râsul, se aude? Da. Înseamnă că-s prin zonă dacă ai auzit râsul. Dacă ești vreun tank ascuns pe aici. Nu. Aoleu, aoleu, aoleu. M-am urcat pe inima aia. Fighi se urcă. M-a prins, nu eram sub tank. A, erai sub tank, am înțeles. Eram grenadă sub tank. Bine, prima dată știi unde eram, într-un cort de ăla. Am înțeles. Și de asta am zis că nu știam că pot să intru aici, pentru că chiar nu știam că pot să intri în cort. Sunt trei. Uite, vezi un cort de la verde, da, chiar poți intri înăuntru. A, da? Da, și dacă se ascunde cineva acolo, dar nu pe aici, pe partea cealaltă, cred. Mi-am intrat pe geam. Și... Păi nu, am gata. Și da, aici poate să se ascunde cineva și să nu-ți dai seama, știi? Că multă lume crede că nu poți să intri înăuntru și de-aia. Da. Am înțeles. Aulu, ia-ți ăla de help. Să kill double-ul ăsta. Puteai să vezi ce obiecte. Da, că vede tipul ăsta, e celălalt. A murit unul. Da, am văzut că a dat acolo, doar că asta stă suspect aici. Aoleu, știu, ți-aș spune unde s-a ascuns și... Da, nu-i nevoie, stai liniștit, n-am nevoie de așa ceva. Tot ce pot să zic e că s-a ascuns... Bine, s-a ascuns bine. Triciori, să zic așa. Ok. Dar de unde s-o iau eu? A, de aici. Da, dar depinde. Da. Poate fi și aici chiar. Ia-te după fluierături, că vezi că te fluieră. Da, să mă fluiere. Da, și ciudat e să văd pe ping în jocul ăsta. Da. Îți zic unde sunt, că oricum s-a terminat runda. Erau sub butancuri toți. A, am înțeles, a, ok. De-aia ți-am zis că puțin trișori. A, bun, am înțeles. Nu, nu, nu. Sub tancuri, n-am căutat sub tancuri. Păi, da. Ne mă gândeam că na, te ascunzi și tu. Poți să-i prind și sub tancuri, știu, trebuie doar să dai cu pești. Știu, dar nu m-am gândit la asta, știi că fiind al doilea episod... Dar nici n-aveam voie să zic că n-ar fi fost corect, nu, na. Dar nici nu vreau să zici. Da. Na. Bun, ia să vedem următoarea rundă, capitane. Dacă eu încă îmi deschid asta, uite, mi-a dat un water coconut. Mamă. Și mi-a dat un... O cană! Am și o cană, parcă. Parcă o am și ai eu. Ai zis cana, dar nu știu pentru ce hartă o fi oare. Eu am o sticlă. Am șansă mică de da, seeker. Mă, dar seeker cu 20% șansă? Wow, eu am 5%. Bine, capitane. Spiggy măcar. Ești Spiggy. Da, măcar Spiggy. Deci, dacă pisica se ascunde ca pește, e clară treaba. Dar nu se ascunde pisica ca pește, că doar ești tu acum, polițistul ăla. Răușor. Ești eu polițistul ăla. Da. Ce să mă uit să-mi dau seama până de ați putea voi să vă ascundeți. Sunt foarte multe obiecte. Cineva e umbreluță, cineva e umbreluță, bun. Sunt foarte multe obiecte, capitane, și n-ai șansă. De nicio culoare, o să vezi că o să câștigăm toți. O să fim toți pe podium, nu o să avem loc. Eu sunt destul de bun și cam am memorat... A, uite mă, unul e o de-aia și încă se mișcă, adică, te rog. E o de-aia de sar, trambulină și omul încă se mișcă. A, am înțeles. Normal că te-am văzut, nu crezi? Lol. Na, foarte bine. Era logic că-l văd. Ia uite, cineva e aici și mi-a dat troll de la. Cred că ăsta e. Mamă, ești cel mai șmecher. A, ia să vedem cola cu ăsta. M-am prins pe mine. Mă uit pe capitan. Wow! Mamă, m-a prins capitanul, bă, nene, bă. Dar știi cum? Am găsit un fel de truc de am reușit să te prind, știi cum? A. Te duci lângă obiect și îl împingi cu corpul și se împinge. A, păi și dacă nu se împinge, ce? Dacă nu se împinge, înseamnă că e legat, face parte din hartă.
Cel puțin eu reușesc pe tine să văd că te împingi și paleta la fel. Uite, de exemplu, asta, pe ăsta l-am împins. Ia. Da, am înțeles. Ah, ok. Păi da, asta mă... Deci, uite, te poți împinge în ei și dacă se împinge obiectul... Da, înseamnă că... Da, da, da. Totuși, ca să nu te împingă nimeni, apeși pe F și te blochează. Păi parcă eram blocată, dar nu știu. Trebuie să mă la episod. Nu știu. Dacă aveai F apăsat, nu te putea împinge nimeni. Te lipea, efectiv, te lipea în aer sau unde erai. Da, am înțeles. De exemplu, peștele ăsta nu este... Nu poți să-l împing. Ok. Dar bine, poate să fie. Uite, ia să încerc totuși. Nu, no, n-a fost. Nu. Zice beverages. Adică sucuri? Păi unde ar putea fi sucurile? Că nu știu. Uite, am văzut sucuri aici. Bine, sunt foarte multe sucuri. Adică... Da, pot să mă ascund ca suc și poate și în altă parte. Uite, asta e câș aici. De ce e asta câș? Oare, de ce e câș? Ai văzut? Da. Ia uite-mă ce chestie. Uite inimioară, capitane, lângă da, tine. Da, dar n-am consumat decât una, adică... Ah, ok. Ce-i cheia? Am găsit o cheie. Nu știu, ia vezi. Lol, mi-arată exact unde e unul. Mă trimite țintă! Mamă. Pisica asta e un fel de trișare. Bun. De la joc. Uite, vezi? Adică, dacă o să vezi ce zice cineva... băiatul ăla? Hacker, a venit fix pe mine, mi-a dat target. Dacă vezi că vine... Deci dacă vezi pe vreunul că vine direct pe tine și te omoară și zici, bă, dar de unde ai știut mă ăsta? Aparent, jocul, dacă îți dă o cheie de asta, îți arată pe 100% unde e. Da. Dar nu bine, astea sunt random, nu ai de să știi dacă să-ți dea vreodată sau nu. Da. Însă... Dai că o să câștigăm. Da, ce pot să zic? Mă încerc și eu să dau un random, dar... Nu știu unde s-a ascuns era ăsta, ascuns habar, în, n-am. Acolo, ca o chestie, nici nu știu ce era aia. Era unde un alt loc ca de copii, așa. Am înțeles. Nu acolo unde am fost eu ascunsă de obicei. Da. Bun, și cam tot acest episod, dacă v-a plăcut și mai vreți să mai facem episod din Roblox, nu uitați să apăsați butonașul de like și ne auzim data viitoare. Pa! Pa, pa!